Stai bă, Gheorghe, că te bagă în pizda mătii imediat. Păi stai tu, Margareto, că numai pupare vreau să fac. Păi de ce am trebuie mie pupare la 30 de ani, trăzitar Dumnezeu. Margareto, dă-mi o șansă că să moară familia mea dacă nu-s bun la pat, la canapelă, îs bun la podeală, îs bun pe păreți, îs bun pe masă, îs bun la televizor, în bucătărie, pe unde vrei tu-s bun. Du-te, mă, dracului de desperatul curului. Gândește-te bine tu, Margareto, trăzitar Dumnezeu, că 30 de ani ai. Cine dracu să mă uită la tine? Tu vrei să zici că n-arăt bine la cât pretendenți am eu? Care dracu pretendenți ai tu? Care am 3 pretendenți și cu tine 4? Care tu pe Ceciliu, Matri și cu Tarzan pe aia pretendenți tu, trăzitar? Bă, Gheorghe, că tu te auzi ce zici, pe? Auzi ce nume ai tu, mă, Gheorghe? Păi aia măcar au alt nume diferit. Păi ce are numele meu tu, că e nume de om? Păi auzi nume de telenovelă, Ceciliu, Tarzan, Matrix, păi tu, Chelea Curu Cioban, Margaret.